ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi, după cum am promis, o să discutăm despre întrebările voastre. Sunt foarte multe întrebări lăsate în urmă cu 24 de ore la mine pe Stories despre ultimul, chiar puteți să spun acum, ultimul episod la care am participat din Asia Express. O să luăm lucrurile rând pe rând. Multe dintre voi mi-ați scris legat de seria asta de Talks, că vi se pare o serie foarte drăguță, că e ca și cum am stat la cafea sau, mă rog, la povești. Luați-vă și voi cana de ceai, cafea, după caz, vin, ce bea fiecare și depinde la ce oră din zi v-am prins. Și haideți să îi dăm drumul cu întrebările, pentru că sunt foarte multe. Nu le-am văzut încă. Nu știu exact la ce să mă aștept, sunt super multe, sunt sigură că o să se repete, cum a fost și tura trecută, însă le luăm pe rând și vedem ce se întâmplă. Ceea ce aș vrea să menționez din capul locului este faptul că, adică mă rog, să ridicăm așa un voal de pe tot ceea ce înseamnă ce am făcut noi când am ieșit din concurs. Pentru că, după cum bine știți, concurenții au opțiunea de a alege fie să mai rămână, dacă vor să rămână acolo în Filipine sau în Taiwan, fiecare depinde în ce etapă a ieșit, fie să vină acasă, să primească practic un bilet către București imediat ce ies din concurs. Noi am ales să rămânem, am plecat în Filipine, ne-am luat o noapte la hotel imediat după eliminare și ne-am căutat biletele de avion către Filipine. Am plecat înapoi în Filipine pentru că am vrut să ne petrecem cumva câteva zile pe o insulă undeva, ca să rămânem cu o imagine frumoasă despre toată această experiență și a fost cumva o mini-vacanță foarte bine meritată și un răgaz în care să ne relaxăm înainte să revenim în țară, unde ne așteptau și, ce să spun, foarte multe proiecte. Era înainte de sărbători. Asta am vrut să rămânesc așa de la început, pentru că am văzut că au fost cumva tot felul de speculații pe Instagram referitor la ceea ce s-a întâmplat. Noi am plecat în Boracay, în Filipine, unde am stat câteva nopți la un hotel super cool. Cu siguranță, dacă ne urmăriți pe Instagram, știți despre ce este vorba. Cum e să vezi Asia Express outside resorts? Mai mergi în Taiwan? Asia Express outside resorts, adică în ce sens? Taiwanul este o țară care este extrem de dezvoltată. Nu știam atât de multe lucruri despre Taiwan în momentul în care am plecat de acasă, nici când am ajuns atunci la fața locului. A fost și o foarte mare diferență între Filipine și Taiwan, de la religie, la stilul de viață, la economie, la modul în care se purtau oamenii, la faptul că, de exemplu, în Filipine, într-adevăr, vorbeau engleză toți și în Taiwan mai deloc. Dacă aș merge în Taiwan, Taiwanul și Taipei, în mod special, este un oraș foarte fain, pentru că noi ne-am întors în Taipei. Este foarte curat, acum tot stau să fac comparații cumva între cele două. Aș reveni în vacanță, doar ceea ce mi se pare foarte dificil e partea asta de language barrier, ca să-i spun așa, pentru că inclusiv în dimineața în care ne-am trezit după eliminare și eram la hotel, ne căutam biletele pentru Filipine și așa mai departe. Efectiv, deci am avut niște nervi încercând să... Voi ați văzut la ce nivel au fost nervii noștri în concurs, adică aproape inexistenți față de ceea ce s-a întâmplat acolo și de ce probe erau. Efectiv, încercam să comand niște ochiuri, niște ouă prăjite, sunny side up, adică gălbenușul mai moale și, prăjite. Băi, și nici cum nu înțelegeau, am ajuns să le zic pe litere la telefon S, U, N, N, Y, S, I, D, E. Nu, deci nu ai cum. La un moment dat am renunțat și am zis cu Karen, hai să mergem să mâncăm în oraș și asta am și făcut. Am mers și am mâncat undeva la un mall, la un, din nou, specific corean. Era un fel de grill place, nu știu cum să-i spun, unde erau niște mese în tot localul și deasupra fiecărei mese era o hotă imensă și jos un fel de grătar unde puteai să-ți pui tot ce vrei tu, gen carne, legume, orice. Și am mâncat foarte bine acolo, dar așa ca turist cred că e destul de greu să descurci și cumva m-am mirat că totuși într-un hotel de 5 stele nu vorbeau și la recepție engleză. Acum,
pentru mine a fost cumva așa un semn de întrebare. Nu cunosc o limbă care este de circulație internațională până la urmă. Înțeleg și ideea cealaltă în care, vai de mine, China și chinezii și că sunt foarte mulți la număr și o țară foarte mare, dar ok, engleza este în continuare o limbă de circulație internațională, este limba pe care o vor vorbi toți turiștii care vin. O parte din economia lor se bazează și pe turism, nu la fel de mult ca în Filipine, categoric, însă da, asta mi s-a părut foarte ciudat. Ce făceați în timp ce alții jucau la cursa pentru ultima șansă și voi nu? Da, momente drăguțe alea în care ne-am ajuns la ultima șansă. De cele mai multe ori aveam fie interviuri, fiecare echipă mergea și își făcea interviurile într-un anumit loc, pentru că tot timpul aveam restanțe, tot timpul aveam confessionals de făcut, deci era binevenit timpul ăsta ca să-l folosim pentru interviuri. Și de multe ori eram filmați din nou, împreună. De exemplu, cum a fost în Manila, când am fost undeva să mâncăm cu toții la un restaurant, s-a dat o masă la genul, nu știu cum să vă zic, adică nu pot să zic că a fost ceva delicios. A fost o mâncare de cantină, efectiv. Poate nici nu o înțelegem noi prea bine. Oricum, și ne-au filmat din nou. Deci aveam filmări tot timpul, când noi eram la ultima șansă. În afară de imunitate, chiar de fiecare dată trebuia să vă căutați cazare. Da, a fost, nici mie nu vine să cred, sincer că mă gândesc că a fost o lună jumate în care am stat fără bani, fără telefonul ăla, naiba de telefon, fără cazare, adică efectiv depindeam de tot ceea ce înseamnă localnici. Și mi s-a părut foarte cool și asta am mai spus-o și în alte videouri și interviuri, că am impresia că mă repet, că totuși în toată această perioadă de timp cât am stat noi, o lună jumate, am găsit, și sunt convinsă că a fost cazul tuturor concurenților, cazare în fiecare seară. În fiecare seară a existat acolo undeva o casă care ne aștepta și ne era cumva destinată nouă. Nici ei nu știau, nici noi nu știam unde o să ajungem, dar așa s-a întâmplat și uite că oamenii au fost binevoitori și ne-au primit. Nu a fost cazul să deschidem cortul, să dormim prin cort sau să ne folosim prea mult de saci de dormit. Noi cel puțin ne-am folosit doar la o singură cazare. La cea unde cred că ați văzut că am dormit pe jos, în Taiwan, într-un fel de cameră japoneză, unde era totul de lemn și în momentul în care i-am cerut să ne aducă un foam, o saltea, ne-a adus două pături de genul ăsta, așa, subțirele. Și am zis, no, bun, super, bine, hai că o să ne punem totuși sacii de dormit pe jos și o să-i folosim dacă tu i-am cărat după noi. Ce produse de make-up ai avut cu tine în Asia Express? Cred că știți deja, am și un video de YouTube despre asta. Mă uit aici în dreapta pentru că aici am filmat. Am vorbit despre, o să menționez aici super rapid, tușul pe care l-am avut, pentru că este unul foarte rezistent și pe care îl recomand tuturor. Am două tușuri pe care le folosesc, unul de la Fenty, care sunt date și acum, și ăsta, cel de la Benefit. Cel de la Benefit. Unul de la Fenty și unul de la Benefit. Și cel de la Benefit a fost cu mine în Asia Express. Asta cred că a fost adică e pentru mine cea mai importantă componentă din trusa de make-up, să-i spun așa. Și fondul de ten, unde am jonglat în zonele mai calde, am folosit foarte mult fond de ten Naked, care are o textură foarte lejeră, e asemănătoare cu Yves Saint Laurent Ten Eclat. E un fond de ten care se pretează pentru țări exotice și temperaturile de acolo, umiditate și așa mai departe, iar în restul, unde am fost la munte și unde era mai frig și așa, acolo am folosit fond de ten de la MAC Pro Longwear, care știu că ne recomandam să folosești în fiecare zi, dar oricum, mai multe despre asta am vorbit în episodul de beauty, în care am și scos toate lucrurile din trusă și mi-am și făcut unul dintre machiajele pe care le făceam în fiecare dimineață, de altfel, în Asia Express. Ai fost în echipă cu Carmen, nu? E sora ta, deci întrebările astea o să eu schipez peste unele întrebări, sau dacă vedeți că mă uit la întrebări e pentru că le citesc, că încerc să nu să citesc de 2 ori aceeași întrebare, dar normal că am fost în echipă cu Carmen și nu e sora mea. E cea mai bună prietena mea, sora mea, am o singură soră, e mai mică decât mine cu 7 ani, o cheamă Carla Ceușan, puteți găsi și pe Insta și peste tot. Carmen este doar cea mai bună prietena mea. Ne știm de la grădiniță și ne-am mutat împreună la facultate la Cluj, atunci ne-am împrietenit super bine și nu pot zic că suntem nedespărțite pentru că ea e la București, eu la Cluj, dar we're just best friends, you know. Do I have to explain that? No, I don't.
Așa. Cum de-ați reușit să fiți prietene cu toate echipele și să nu aveți conflicte, cum au avut altele? Bravo! Am fost prietene musai cu toate echipele, nu știu, noi n-am mers, în primul rând n-am mers cu niciun fel de strategie, ca să zic așa, să votăm cu unii și cu alții sau să, nu știu. Ne-am gândit, băi, venim în jocul ăsta pe puterile noastre, o să ne vedem de treaba noastră, facem ce e de făcut și strategia asta, dacă trebuie să fie una, o să ne dezvoltăm pe parcursul jocului. N-am stat prea mult să studiem reguli și chestii de genul ăsta, cele mai multe le-am deslușit la fața locului. Ne-am înțeles bine cu toată lumea, pentru că nu aveam de ce să avem ceva într-o direcție sau în alta. Au fost niște mici clinciuri, ca să zic așa, cu risteii, care s-au supărat foarte tare că, vezi, doamne, le-am luat în față la autostop, lucru care ni s-a întâmplat și nouă, și alte echipe au făcut-o și e un concurs până la urmă. Așa se întâmplă lucrurile. Noi suntem bine cu ristei și cu toată lumea în viața reală, nu e ca și cum ne-am certat și vai de mine ce înseamnă asta. Dar da, în mare n-am avut de ce să avem dușmănii într-o direcție sau în alta. Pe Abagiu și pe Radu îi cunoșteam, pe Abagiu îl știam mai bine de dinainte. Pe Alex și pe Mario la fel, pe Alex îl știam mai bine de dinainte. Pe cine? Pe Spic și pe Ștefania îi știam din online, dar ne-au devenit foarte simpatici acolo. Pe Fodor și pe Sorin, deci îi știam din nou de pe TV și din online. I-am cunoscut mai bine acolo, sunt foarte de gașcă, sunt foarte cool. Pe Nico și pe fiica ei nu le știam personal, le știam doar din nou, pot să zic că le știam din industrie, dar nu le știam personal. Din nou, am avut ocazia, câteva etape, să le cunoaștem mai bine acolo. Și nu, indiferent de ce replici au fost date sau de cine, cum a votat sau așa, noi chiar n-am avut nimic cu nimeni, nicio direcție. Efectiv, ne-am văzut de treaba noastră. Cred că ăsta e cumva un răspuns la general, așa. Mai era cineva cu echipele în timpul cursei sau doar cameramanul? Fiecare echipă avea așa. În primul rând aveam o dubiță care ne urmărea constant, cu numărul echipei. Noi eram, cred că, HH8 sau ceva de genul, număr de cod, comando. Duba asta, practic, servea ca transport pentru reporter. Reporterul trebuia să fie după noi toată ziua, pe tot parcursul cursei și cu tot ceea ce se întâmpla. Ori noi, luând mașini la ocazie și mergând de colo-colo, era evident că ea era tot timpul în spatele nostru cu duba. În această dubă era șoferul care conducea duba, reporterul, un translator, care translatorul nu se băga absolut niciodată peste ceea ce povesteam noi sau nu intervenea niciun fel, decât în momentul în care noi deja, adică oamenii ne-au acceptat deja la autostop și urma să ne urcăm în mașină. Atunci se luau plăcuțele de identificare ale mașinii și numărul de telefon al șoferului în caz că, nu știu, mergem prea tare și trebuie să ne oprească. Mi s-au spus astfel de avertizări și nouă, că ați văzut tot lumea, go fast, go fast. Trebuia să respecti niște reguli generale de circulație și așa mai departe, lucru care se respectă și la noi, plus erau niște măsuri de siguranță. În momentul în care ne întâlneam dimineața, ei veneau cu această dubiță. Practic fiecare echipă, cum am fost eu cu Carmen, are o mică echipă a ei, cameraman, reporter, translator și șofer. Șoferul al acestor oameni. Cameramanul e tot timpul după noi și tot timpul trebuie să găsim o mașină pentru 3 persoane. Unde vă spălați pe cap? Ce întrebare! Ne spălăm pe cap la cazare, tot timpul. Unde ajungem să ne cazăm, la o casă sau la alta, în ce condiții am reușit sau nu, ne spălam pe păr. Noi ne-am spălat pe păr, cred că o dată pe săptămână, maxim de 2 ori, dacă aveam probleme din astea cu noroi intrat în apă, mai știu eu ce, care cumva te scoteau din flow normal. Și acolo am avut așa o gândire de genul 7 Days of Good Hair, pentru că încercam, de când mă spăl pe cap și până urmează să mă spăl pe cap din nou, să încerc să-mi gândesc în așa fel ținutele și lucrurile, astfel încât în ultimele zile să fiu cu părul prins sau într-o coadă sau într-un coc și în primele zile să pot să profit de el și să las desfăcut și să am parte de toată nebunia asta. Știu eu ce, bucle, extensii, semi-prins, păr în vânt și așa mai departe. Care a fost cea mai grea probă din Asia Express?
Nu știu ce să zic. Ultima șansă mi s-a părut foarte grea, cea de acum, prima ultimă șansă, pentru că a fost foarte mult fizic și am zis, ai de capul meu, era și prima etapă, intrasem la ultima șansă, zis, dacă așa e toată Asia Express, am pus-o. Deci nu știu cum o să ne descurcăm și cum o să rezistăm aici, că e foarte greu. Acolo au fost foarte multe probe fizice, plus mâncatul de murături, plus faptul că n-am mâncat noi nimic toată ziua decât murături și apă. Asta mi s-a părut foarte greu fizic și intens și din nou, deci probele de ultima șansă mi se par că sunt cele mai grele pentru că a ieșit foarte multă tensiune și ultima șansă de acum când am ieșit din emisiune din Taiwan pentru că a durat 9 ore. Deci efectiv e ca și cum ai merge la lucru, dai toată ziua probe, du-te acolo la piață, hai înapoi, ia un cap de porc, tai-l în două, vinde la nu știu cine murături, chestii de genul ăsta. Chestii de genul ăsta, 9 ore, timp de 9 ore și e și tensiunea adăugată. Ați fost triste că ați plecat? N-am fost neapărat triste, ne-am resemnat cu ideea, pentru că odată ce ajungi la ultima șansă, deja știi și e ceva ce am spus și înainte să intrăm la ultima șansă, e clar, toată lumea are șanse egale să fie eliminată, deci și noi și celelalte două echipe, practic, care sunt la ultima șansă. Am fost fericită pentru că am avut oportunitatea asta să trăim această experiență numită Asia Express. Pot să zic că am fost tristă neapărat. Am fost și dezamăgite cumva de modul în care ne-am prezentat noi, ca să zic așa, în Taiwan, pentru că, sincer, n-aveam cu ce. Efectiv, pe partea de luat mașini și de autostop era extrem de greu. Stăteam 2, chiar și 3 ore să prindem o mașină, asta cu foarte multe refuzuri la activ, adică nu la genul că stai și nu trece nimeni. Stai, trec, mai și opresc, te ascultă și tu vorbind atât de mult și încercând să-ți faci rost de o mașină, e absolut normal că la un dat apare o parte asta de frustrare și cumva eu am fost dezamăgită cumva de mersul jocului pe partea de Taiwan, pentru că mi s-a părut grea această comunicare cu oamenii. Cu siguranță nu a înlesnit traseul nostru sau al altor echipe în competiție. Nu am fost tristă că am plecat, am fost resemnate cu ideea, noi știm că am dat tot ce am putut să dăm în concursul ăsta, ne-am străduit cât am putut la toate probele, nu au fost probe pe care le-am refuzat vehement sau dacă n-a putut una, l-a făcut o altă și așa mai departe, dacă a pățit una ceva, imediat s-a băgat cealaltă, adică am încercat cumva să jucăm, că de asta am venit la emisiunea asta. Nu să stăm pe margine și zicem, nu știu ce să zic. Na. Deci am fost mulțumite cumva de performanța noastră până în momentul respectiv. Asta a fost, Asia Express continuă, la un moment dat continuă și fără noi și fără alții, că așa a fost de-a lungul drumului. Oricum am stat foarte mult, dacă mă întrebați. 8 etape, it's a lot. Eu mai verific din când în când să văd că totul e bine pe partea de video. Mâncați doar ceea ce primeați de la localnici? Da. Asta era mâncarea noastră, însă n-am avut griji cumva vis-a-vis de treaba asta pentru că tot timpul am primit mic dejun și cină. A fost o singură zi în care n-am primit, adică am primit mic dejun, dar era pâine cu peanut butter și eu n-am mâncat, am băut doar o cafea. Atunci am și intrat la ultima șansă, că doar așa e viața, nemâncate și să mâncăm urături. Dar am mâncat foarte bine, să știi, deci chiar am avut niște cine la care mâncam câte 3 pulpe de pui, cu orez, cu salată, cu toate lucrurile. Ne-am hrănit cât am putut de bine. Noi aveam și banii de la Gina, pe care nu am apucat să cheltuim foarte des pe mâncare. Ne mai luam seara câte o bere, mai luam una alta, dar nu. Ne mai luam, ce ne mai luat toată? Biscuiți, când a fost răul lui Carmen, cea pe serpentine, de a avea infecția alimentară și eu eram la fel, în aceeași situație, doar nu atât de rău ca ea. Eram și răcită. Și atunci am simțit nevoia să ne luăm niște biscuiți care se numeau Snowflakes, erau așa într-un ambalaj în ăsta simplu. Niște biscuiți, nu știu cum să vă zic, apă cu făină și cu sare. Deci simplu, poate puțin unt sau ceva, nu știu, agent de afânare, că erau prea ieftini, sincer. Dar cam asta a fost tot. În rest, ce primeam de la localnici, ce primeam câteodată și pe mașină mai primeam bomboane, alune, ciocolată, tot fel de chestii și nu refuzam nimic, că nu se refuză nimic în situația aia. După eliminare veniți direct în țară sau trebuie să așteptați să fie eliminați toți concurenții? Știu că sunt alte emisiuni unde concurenții stau acolo sau un fel de camp unde rămân, ca la, nu știu cum să zic, Big Brother,
ca să spun așa, dar nu, în Asia Express adică ai opțiunea asta de a te întoarce în țară, adică gândește-te mai ales dacă tu vii și stai doar prima etapă, după care ieși la ultima șansă, nu știu, Ancora Roșie, habar n-am. Cum ar fi să mai stai încă, nu știu, o lună și 3 săptămâni, 2 luni până se termină filmările, nu. Sunt regulile competiției și te poți întoarce în țară. Cum ați reușit să rămâneți atât de glam pe tot parcursul emisiunii? Băi, nu știu dacă să zic musai glam, dar ne trezeam dimineața. E un lucru pe care îl facem și aici în fiecare zi, adică dacă trebuie să ajungi undeva, nu e mare lucru să te trezești. Noi ne trezeam oricum pe la 4:30, 5, sau să te trezești cu 20 de minute, o oră mai repede decât ai nevoie ca să-ți faci hair, make-up și așa mai departe. Pentru noi e foarte importantă și partea asta de imagine, pentru că am acționat până acum în zona asta de online, unde adică nu că doar despre asta. Am vorbit și despre alte lucruri, dar ăsta e main-ul nostru, adică partea de modă și frumusețe. Și atunci acum era să mergem la Asia Express și să ce? Era clar că o să ne ocupăm și de lucrul nostru. Știu că foarte mulți dintre voi m-ați întrebat cum mi-am făcut buclele alea care apar cu ele de 2-3 ori în emisiune. N-am avut placă, n-am avut bigudiuri, n-am avut nimic, dar am avut vreo 20 de agrafele alea bobby pins clasice. Și îmi puneam părul efectiv pe moațe. Deci în fiecare seară îmi luam așa șuvițe, poate un pic mai groase, și le făceam așa și le puneam așa pe moațe. Și dimineața mă trezeam, îl desfăceam, pic de fixativ sau pudră de volum. Fixativ am avut mai mult acolo și aia era tot. Așa arăta părul foarte bine, că știu că multe lume ați avut timp să mergeți la... Unde au fost fete la coafor? N-a fost niciunde, frate, ne-am făcut peste noapte. Se poate, numai e un pic de efort. Trebuie să depui un pic de efort, într-adevăr. Te mai duce dacă avea șansa, știu că poți doar o dată, dar să presupunem. Dacă n-aș ști, adică dacă aș merge din nou pentru prima oară, cred că m-aș mai duce. Acum nu pot să spun, pentru că în situația actuală aș spune nu, sincer. Am fost, am văzut cum e, ne-am distrat, am făcut toate nebunile, poate dacă ar fi într-o altă zonă, într-o altă țară, habar n-am, oricum este o emisiune care e foarte obositoare, chiar. Deci e enorm de multe lucruri și mult mai greu decât pare de pe canapea și asta am experimentat noi pe pielea noastră văzând celelalte sezoane și mergând noi acum în Asia Express. Erați filmate 24 de ore, cum v-ați simțit? Blondele forever! Thank you! Eram filmate, cred că aproximativ 16 ore pe zi, ceva de genul ăsta. Cameramanul ajungea de obicei la ora 6, noi ne trezeam pe la 4:30, 5, pe la 6 erau acolo, începeam cu micul dejun, la 7 începea cursa și până seara când ne găseam cazare, care putea să fie oriunde între ora 5 și 9 seara, depinde cât căutai și cum aveai noroc. Atunci ne cazam. După asta mai urma cina cu localnicii, care mai dura tot așa o oră jumate, pentru că, sau mă rog, și 2, de exemplu, pentru că erau momente în care ei găteau și noi stăteam afară și luam interviuri ca să nu pierdem timpul. Mas o menos 16 ore pe zi, cam așa eram filmate. După care, bineînțeles, dădeam jos lavalierele și ce credeți că făceam? Ce credeți că făceam noi la ora aia? După ce am umblat peste tot pe coclauri toată ziua, meream la somn, ce să mai facem? Ne culcam efectiv. Și a doua zi de la capăt. Bun. Unde v-ați lăsat toate bagajele cu care ați plecat? În ghiozdane câte ținute aveați? Aveam îndesate în ghiozdanele alea, deci ghiozdanul ăla avea în jur de între 9 și 15 kg, cam așa, depinde cât de tare îl umflai și cu toate cele. Noi pe drum am început să mai pierdem dintre lucruri, pentru că ne-ați văzut în ultima săptămână, eram cu aceeași pereche de Adidas și eu cel puțin, pentru că nu mai aveam chef, deci era atât de greu ghiozdanul ăla. Cred că ghiozdanele noastre au fost cele mai grele din emisiune și alături de al Ștefaniei, care din nou era plin cu make-up și așa mai departe. Ați văzut, cred că în primul episod, când noi am venit cu un bagaj destul de mare. Bagajul respectiv, cu laptop, cu telefon, cu toate cele, a fost lăsat în mijlocul drumului, într-o piață de pește, în Filipine. Nici măcar pe o uliță, pe sfârșitul lumii undeva în Filipine. Acolo le-am lăsat, după proba cu peștele, le-am lăsat acolo și am plecat mai departe. Și le-am mai văzut la final, când am fost eliminată, asta e bagajul. Deci, cam așa, despre asta e vorba. Care a fost cel mai frumos moment din Asia Express? Foarte multe întrebări pe tema asta.
Nu știu ce să zic cu întrebările astea de nominalizări, care a fost cel mai frumos, cel mai urât. Au fost faine momentele când am câștigat amuleta, în ciuda tuturor impedimentelor pe care le-am avut. Au fost faine momentele în care am ajuns printre primele la Gina, când am câștigat imunități. Da, genul ăsta de momente în care mai ieșeai puțin din tot acest videogame, cum îmi place mie să-i spun, pentru că e chiar așa, intri așa într-un film din ăsta. Care vorbeam astăzi cu Spic și cu Ștefania, că am înregistrat un nou episod pentru YouTube. Intri în filmul ăla și efectiv te gândești doar să ajung la Gina. Trebuie să ajung la Gina. Trebuie să ajung la Gina. Următoarea misiune, Carmen, fugi! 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 Iubitule, astăzi facem curățenie. Simpaticule, trebuie să te duci până la baie și să faci curățenie completă. Succes! Simpaticule, trebuie să ajungi până în sufragerie, unde te vor aștepta niște delicatese inedite. Succes! Pentru că Asia Express 3 a fost câștigată. De voi! Trebuie să ies, să fac încă o misiune și după aia ajung la Gina. Și cam asta e tot ce faci. În momentul în care ai parte de o imunitate și dormi o noapte la hotel și apuci să vezi și tu peisajul și oameni și să-ți comanzi ceva de mâncare ce vrei tu și să-ți plătești pentru că ai banii de la Gina și așa mai departe, atunci cumva astea au fost momente faine, ca să spun așa. Când ne-am relaxat și ne-am simțit bine și am avut parte de un alt fel de Filipine, să zic așa. În Taiwan am mai apucat imunități și de asta în Taiwan a fost șoc și groază. Așa, am mai răspuns la întrebarea asta. Care este echipa cu care v-ați înțeles cel mai bine? O să răspund invers. Cel mai rău că ne-am tot ciupit unii pe alții cu ristei, mă rog, masă o menos până într-un punct. Nu pot să zic că am avut cine știe ce relație nici cu Nico și cu fiica ei. Cu Alex ne înțelegeam bine, cu Alex și cu Mario iarăși ne înțelegeam bine. Elia și Maria la fel, reactoarele la fel, Spic la fel. Cu cine naiba? Cu Ada, iarăși ne-am înțeles bine. Nu știu ce să zic. Ne-am înțeles bine. Fiecare echipă care a ieșit a stat... Am mai răspuns la întrebarea asta. Bun, deci nu vă vine să credeți ce am făcut acum. Și pe lângă faptul că am pus o pernă pe soare, deci mi-am pus aparatul la încărcat în timp ce vorbim și s-ar putea ca video ăsta să aibă vreo 2 ore, 3 ore, la cât povestesc eu. No, bun, hai să vedem. Bun. De ce ați stat acolo 3 luni? Ce ați făcut? Am stat 3 luni, am stat 2 luni, ne-am întors cu producția la final, pentru că am zis să profităm de moment, dacă tot am ieșit așa, la maniera asta, de genul mai erau încă, cred că 10 zile, 2 săptămâni, și mai știu cât mai era. Ideea e că am zis, dacă tot am venit până la capătul lumii, hai să profităm de treaba asta, că totuși, biletele de avion până aici în Filipine, mă rog, Taiwan de fapt, sunt destul de scumpe până în Asia. Și am zis, hai să mergem până în Boracay. Am stat 2 luni, pentru că ne-am întors în decembrie. Și ce am făcut? Ați văzut foarte bine ce am făcut, că a fost la televizor. O nebunie totală. Au fost momente când te-ai întrebat, dar cine naiba m-a pus să vin în emisiunea asta? Da, au fost momente și s-au și văzut. Unul din momente a fost când am avut de căutat monedele alea în bale, că am zis, hai de capul meu, nu se poate așa ceva. Le eram la modul, nu că am refuzat să fac proba, că am făcut proba și chiar am căutat, doar că eu am fost cu gândul că noi dacă plecăm către amuletă, o să găsim mai multe monede acolo, adică am văzut că noi am văzut din experiența pe care am avut-o Ada și cu Spic și Ștefania, când au jucat amuleta, că Ada, deși nu câștigase amuleta, a primit 2 monede în plus. Deci asta însemna că și participarea la amuletă cumva îți aducea monede în plus. Deci am zis, ok, dacă ratezi aici 2 monede, una, hai 2, dacă
e noroc, că dacă te-ai băgat în căcat trebuie să fii norocos deja, nu să le și găsești. Dacă le ratezi pasea din căcat, o să mă duc să le iau pe alea de la amuletă, care sigur, dacă câștigăm amuleta, poate luăm 4, poate luăm 6, poate știu eu ce. Și mi s-a părut o probă de căcat, da, chiar eram așa, dar ce facem aici? Adică înțeleg că e pentru entertainment și pentru show și ha-ha-ha și hi-hi-hi, dar mi s-a părut așa, știi, eram băgați până în genunchi, încăcat, cu viermi, cu de-asta. Na, unele lucruri au fost așa, un pic trase de coadă, din punctul meu de vedere. Acum, fiecare poate să zică ce vrea, să creadă ce vrea, până la urmă, ăștia care au fost acolo la fel au și ei fiecare părerea lor despre proba asta și alte probe. Și au fost multe momente și când nu găseam cazare sau nu găseam mașină și, în general, momentele astea de cumpănă, clar, în care am zis, ce naiba fac aici, știi? Sau mă întrebam, zic, noi avem chestii de făcut acasă, avem atâta treabă, l-am lăsat pe Pufi săracul, îi dă sângele pe nas cât îl sună Bianca și fetele de la agenție și o să moară, o să-l avem pe conștiință, pe Pufiche, cu atâtea contracte. Și noi suntem aici și scormonim în rahat. Deci nu, la propriu scormonim în rahat. Bine, a fost unul dintre momentele amuzante din Asia Express, ce să zic. Cum se stabilește ce culoare are ancora ale eliminării? Bă, de asta nu mai știu ce să-ți mai spun. Am înțeles că sunt niște calcule care au fost făcute de către fanii emisiunii de-a lungul celor 3 sezoane, cum că ar putea să fie un anumit număr de ancore verzi într-un sezon. Și restul ancorelor, dacă au fost consumate cele verzi, urmează să fie roșii. Acum, eu nu știu ce să vă zic. Noi nu știm niciodată ce culoare are ancora. Când ești în față, sper să fie verde, ca să nu pleci acasă. Când ești pe de alătura, vrei să fie roșie, ca să înaintăm direct cu concursul ăsta, că altfel om îmbătrâni, ne prinde aici Revelionul, cum ziceam noi că eram în octombrie, noiembrie, decembrie. Ancora este stabilită de către producție, este dată în general în acest cufăr către imunitate, cufărul închis cu niște, n-ai cum să te uiți în el, că oricum ancora e într-un plic, vă dați seama că am încercat și noi să ne uităm în el când am fost la noi la imunitate. Totul e închis cu cheia și cu niște frânghii și într-un plic și n-ai cum să vezi absolut nimic. Astea sunt regulile, adică n-ai cum să știi ce culoare este ancora și nu e o chestie care ține de noi și habar n-am ce să vă răspund la asta. Cum v-ați descurcat cu mâncarea? După cum am zis, ne-am descurcat foarte bine, chiar nu mi se pare că am răbdat foame neapărat. Ne-am hrănit dimineața și seara, nu neapărat sănătos, nu așa cum ar trebui. Am mâncat mult orez și pui și ce am primit pe acolo. Câteodată ați mai văzut că am avut și cina aia cu puțină mazăre cu cărniță, un gât de pui și puțin orez, după care am băgat înghețată, frate, că desert aveau la găleată, ce să zic. Cum ați trecut peste emoții, peste rușine, când trebuia să căutați cazare mai ales? Băi, aș fi gândit în viața mea că aș face așa ceva. Că să mă duc eu pe la ușă, să cer, să ăsta. Și chit că te gândești că ești la sat și oamenii aia înțeleg și emisiunea asta a fost jucată pe traseul respectiv de mai multe țări. Au Italia, Spania, care își mai fac Asia Express, pe China Express, cum naiba să o numi. Oamenii cumva știu că există această emisiune, știu de ea, au și ei unele variante ale lor, știu cu ce se mănâncă și așa. Eu nu m-aș fi gândit în viața mea că fac asta și primul lucru la care nu-mi place să mă rog de lume și să mă milogesc și să cer ajutor. Nu-mi place, nu știu, așa am fost crescută. Și când am ajuns acolo, ne-am dat seama, fratele meu, poate nu, dacă nu-ți găsești cazare, n-ai unde să dormi, adică despre ce vorbim. Dacă nu stai să faci cu mâna la ocazie, și asta mi se părea și mai și decât găsit-o de cazare, nu mă întrebați de ce, nu ai cum să te deplasezi, n-ai cum să ajungi la Gina, adică cu rușine mor de foame în Asia Express și în general oricum. Da, stai liniștită că acum știi ce, deci nu mi mai rușine de nimic, așa mă duc la bar și dă-mi vodcă cu mere. Da, nu știu cine sunt eu, îți din Asia Express. Trebuie să te uiți la sezonul 3. Ne-au eliminat în etapa 8. Noi suntem crevetele nebun. Ce echipă vă doriți să câștige competiția? Acum, din echipele rămase, mi-ar plăcea foarte mult să câștige competiția Spic și Ștefania. Am prins drag de ei, mi se pare că ar fi foarte tare să câștige sezonul 3 din Asia Express un cuplu, nici n-a mai fost așa, un cuplu, băiat și fată, ce nu best friends, cum a fost fetele. Da, cam atât. Spic și Ștefania. De ei ne place foarte, foarte mult. Care a fost cea mai faină experiență și cea mai puțin faină? Am vorbit deja despre astea. Așa. Ți-a părut rău când a plecat o echipă? Dacă da, care?
Mi-a părut rău când a plecat fiecare echipă, într-un fel. Într-un fel îmi părea rău că pleacă acasă, pentru că eram o gașcă faină de puținele ori când ne întâlneam și ne distram și era foarte cool și vorbeam cu toți și ne dădeam seama că suntem în aceeași oală, chiar dacă în viața reală fiecare are treaba lui și e pe diferite domenii și așa mai departe. Dar adunați acolo la oaltă, eu zic că a fost un casting foarte, foarte fain sezonul ăsta. Da, că am fost noi în el, de-aia zicem. Exact de-aia zicem, că am fost noi în el. Efectiv, mie mi-au plăcut oamenii care au fost chemați în emisiune și la prima eliminare, când au eliminat-o pe Nico, prima eliminare care s-a și soldat cu o eliminare, la modul a plecat Nico acasă și cu fiica ei, chiar aveam lacrimi în ochi, știi, și eram așa, mă gândeam, fai, și asta o să urmez de fiecare dată, pentru că sunt foarte multe emoții și Gina e o actriță atât de bună, adică așa ceva n-ai văzut, nu, deci n-ai cum. Eu sunt convinsă că Gina nu știe ce se află în plic, ce culoare e ancora, pentru că altfel nu ar avea cum să trăiască emoțiile astea. Bine, actriță, sper că înțelegeți ce vreau să zic și cu modul în care mă exprim, dar ne părea rău la fiecare echipă care pleca. Că eram din ce în ce mai puțin și parcă nu mai era așa de fun, știi, că nu era mai mulți jocul. Nu știu, așa mi se pare. Hai, Alina Cioșan. Hai, șef Patricia. Oh my god, ia uite-te cine e scrie. Bă, a zis că asta mi-a dat mesaj Sandra Isbașa. Numai de 2 ori campioană olimpică. Mi-a scris de asta Express și de asta nu. Deci am zis, pot să mă culc liniștită în momentul de față. Te-ai gândit vreodată că dacă refuzi să faci o probă, vei pleca din concurs? Nu m-am gândit la treaba asta. Nici n-am refuzat vreo probă. N-am refuzat. A fost vorba de proba cu balut, unde într-adevăr am mâncat Carmen. Eu am zis nu fac asta. Avea opțiunea ori să refuze, ori să facă ea și în locul meu. A fost o chestie care eu mi-am stabilit-o din cap, adică mi-am stabilit-o în cap, din țară. Adică e un lucru pe care, e un prag psihologic peste care pur și simplu nu pot să trec. Și acolo a fost un refuz, să zic așa, vai, n-am vrut să fac o probă. Și eu nu o consider pe aia cu căcatul, probă nefăcută. Pentru că am făcut-o. Adică am intrat, am căutat, am făcut, am stat acolo vreo 50 minute. După care am zis, hei, ce-ar fi să nu mai caut monede în căcat pe televizor în prime time? Ce-ar fi să mă duc să joc o amuletă? Da, zic. Unde ne-am luat, bineînțeles, o dublă penalizare, una la fața locului. Am fost penalizate să așteptăm 10 sau 15 minute, nici nu mai știu, după ultima echipă care pleacă, care și-a găsit monedele și a plecat. Iar în momentul în care am văzut la Gina, ne-a spus că de fapt nu puteam să ne calificăm decât dacă aveam o monedă. And we were like, dude, dacă îmi ziceai, mă duceam să mai caut o dată în căcat. I don't care about it. Dacă știam că asta e înscrierea în amuletă, că doar de-aia am venit, nu? Ca să intru la amuletă, ca să iau mai multe monede, ca să nu mai... Nu mai vreau să mai povestesc despre asta. Te doare mintea, efectiv. Foarte multe întrebări, încep să te repete întrebările. Când ai ajuns acasă, ce ai făcut prima oară? Am ajuns acasă, am ajuns de fapt la apartamentul nostru din București, la showroom-ul nostru de la Infused. Am mai stat acolo câteva zile pentru că Raul urma să vină peste weekend. Aveam niște chestii de rezolvat acolo în București și n-am ajuns acasă cum îmi doream. Mi-aș fi dorit să ajung la Cluj, dar n-am făcut nimic. Deci, efectiv, mi-am închis telefonul și am dormit foarte mult. Asta a fost tot ce am vrut să fac, efectiv, să dorm. Nu m-am mai interesat de absolut nimic altceva. Nu că mă sună, cine mă sună, ce s-a întâmplat și așa mai departe. În cât timp s-au filmat toate segmentele din Asia Express? Ca să înțeleg tot sezonul, s-a filmat timp de 2 luni, din octombrie până în decembrie. Și după cum v-am zis deja, se filmau în jur de 16 ore pe zi cu fiecare echipă. Ați pierdut ceva din obiectele personale la Asia Express? Doamne ferește-mă. Deci pe lângă hainele pe care le-am mai lăsat pe traseu, pe lângă bijuterii pe care le-am mai făcut cadou, pe lângă trusa de make-up spălată în suc de pește, care au văzut și Oceanu și Ligheanu și au văzut și gunoiul, că nu mai avea ce să mai vadă. Da, astea au fost câteva. Și creionul de sprâncene. Creionul de sprâncene e ceva, e această metaforă a lucrurilor care există, dar nu, deci e din Narnia. La modul e acolo, dar nu e. Nu e niciodată, nu îi când îl cauți. Am pierdut vreo 4 creioane de sprâncene în Asia Express. Nu se poate așa ceva. Unde ori dispărut? Unde ori plecat? Unde? Cât timp a durat zborul din Filipine până în Taiwan? Cred că în jur de 3 ore, nu mai știu. Chiar nu mai știu. 3 ore sau 5 ore? Nu mai am idee. Am uitat total. Ați împăcat cu toate echipele, dar n-am fost niciodată certate la modul... Nu e nevoie de chestii de genul ăsta. Cine câștigă? Cum să nu? Dar am uitat să vă zic. Asta e o chestie pe care chiar am vrut să o menționez pentru ca acest video să fie
exclusiv și să dea toată lumea click și o să pun și un clickbait în titlu și o să zic câștigă, anunțăm cine câștigă Asia Express. Voi chiar aveți impresia că noi ne avem un contract care ne împiedică să spunem lucruri de genul ăsta? Nu, nu mă zic. Uitați-vă la emisiune și veți vedea.